Ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu vreau să fac o ciorbă de cartofi, așa cum se face în Ardeal. Pentru început îmi trebuie și puțină afumătură. Și am zis că să pun un pic din asta. Asta e afumată. Hai să spun un pic. Acum a fost în vid. Așa, numai să scoatem plasa de pe ea. O și scot pe toată plasa, care ca un fel de plasă pe ea deasupra. N-ați mai văzut că am mai făcut eu cu din asta. Scot eu pe toată, că mai bine. Deci când o scoateți din vid, imediat scoateți plasa, că mai bine, că după aia dacă ea se uscă, nu mai iasă așa bine plasa. Așa, haideți să tăiem puțin din asta afumată. Asta e ca un fel de rol de ceafă. Uitați ce faină e. Vedeți? Așa. O tai mărunt. Asta nici nu pun capătul. Mai bine îl dau la Maia. O tai mărunt, că nu fac multă ciorbă, dar un pic să aibă gust și de afumătură. Asta eu mi-am cumpărat-o din Austria, dar găsiți și aici. Dar îmi place mai mult din Austria, că nu-i sărată. Așa, eu după aia o pun în hârtie de copt. O pun, că atunci ea se uscă. Aici o ceapă din asta normală și am și ceapă verde. M-am dus pe grădină și am găsit. Zic, ia să iau eu. Nu plouă, că ea iasă. Deci asta e ceapa care am pierdut-o eu la scos. Știți că totdeauna rămâne. Facem o ciorbă așa ca cum se face la noi în Ardeal. Adică noi suntem în Banat, dar acum părinții mei au fost din Ardeal, din Alba Iulia. Așa că noi trăim în Banat, dar sămânța tot de acolo vine. Așa, tăiem și ceapa verde. Eu le-am spălat înainte ca să le pun, să le tai. Le-am pregătit. Îmi place să pun și ceapă verde, așa să fie în ciorbă. Atât ajunge, nici nu mai tai. Ăsta e usturoi, deci să nu credeți că e ceapă, e usturoi din ăla spaniol, sămânță. Dar ăsta mi-l place că nu e așa de tare. Deci un cățel, doi. Da, dacă puneți din asta lan, puneți doi, că e mai micuț. Dar ca tărie, a nostru românesc e mai bun. Așa. Acum dăm drumul la aragaz. Punem puțin ulei. Nu mult. Lăsăm să se încălzească. Eu mi-am curățat aici 2 cartofi mari. V-am zis că nu fac multă. Acum, mărimea cartofilor tăiați cum doriți. Da, știți că baza e cartoful. La noi, la români, baza e cartoful. Da, și în alte părți, dar în alte țări vorbesc. Da, mai ales în Banat, Ardeal, nu știu. La noi parcă se mănâncă toată ziua cartofi. Mai fac și paste, n-ați văzut că eu mai schimb. Mai fac și paste, dar este care cere ca să mâncăm cartofi.
Sau așa ne-am obișnuit noi, nu știu. Acum mărimea v-am zis, îi tăiați cât de mărunți doriți. Vai, am în nuc aici, poate auziți la stradă ciorile. Dacă nu vin, dar acum nu mai se sperie, deja până acum tot le speriam, dar acum nu mai se sperie. Haideți să punem ceapa. Sunt puțin subinsurile, pun puțină sare, continuăm cu cartofii, uite, mai am, cred că unul era suficient, dar nu-i bai, un cartof ăla mare cred că era suficient. Puteți să puneți și morcov, dar eu nu pun. Eu o fac așa, fără. Pun și afumătura. Toate le dinstuim odată. Am aici niște cârnați proaspăt. Mi-ar fi plăcut să am afumat, dar am proaspăt. Trebuie să-l las cu pielea asta pe el, că altfel tot se desface. Dar cred că nici nu-l pun tot. Le dau numai de gust. Punem și cârnatul. Acum dacă se desface, se desface. Și asta să mai spăl cartofii. Cea mai ușoară ciorbă. Mărar, pătrunjel, verde, lângă, e o bunătate. Și smântână, bineînțeles, o să vedeți că pun la urmă și smântână. Stai să șterg aici. Așa. Nu pun mult cârnați, că eu am. Da, cred că mai am eu un congelator, dar cred că în congelatorul ăla mai am eu și afumat. Da, acum am pus afumătură din aia. Dacă nu aveți afumătură, punem boia. Dacă nu aveți afumătură, puneți cârnați afumat și nu mai trebuie să puneți nimica. Ok, și acum punem apa. Nu lăsăm să se ardă boiaua. Mai gata, ăsta îl făceam paprikaș. Merge, că nu e așa gros.
Așa. Acum eu pun o lingură de vegeta. Asta e opțional. Dacă nu doriți, nu puneți. Piper și îl pun la sfârșit. Și lăsăm să fiarbă. Lăsăm mai focul încet să nu-mi dea afară. După aia, când aproape sfiert, o să pun bulion din ăsta ce fac eu. Așa, pentru supe, ciorbe. Și o să vă arăt după aia ce mai pun și ce mai fac. Haideți să vedem, stai să aprind lumina ca să vedeți. Cartofii sunt aproape fierți. Acum noi punem bulion. Acum puneți cât bulion sau cum am eu făcută cu ardei, puneți cât doriți. Așa. O să gustăm de sare și piper și toate. Ca să-mi iau o lingură să gust. Parcă un pic de sare mai trebuie. Așa. Și acum eu aici sparg ouă. În ciorbă. Nu așa ne place. Două. Trei. 4, 5 ouă sparg. Atât. Și lăsăm să fiarbă. O să pun puțin mărar. Mărar, pătrunjel, ce aveți. Eu am aici și pătrunjel. Da, pătrunjelul. Aici am și mărar. Mărarul merge de minune la ciorba asta. Așa că amestecăm foarte ușor să nu se spargă ouăle. Așa. Acum gustăm. Perfect. Astea le punem la loc. Eu le pun așa în congelator ca să știu, să nu se desfacă, că cutiile astea v-am zis, la ciorba asta eu nu pun morcov. Dar dacă doriți, puteți să puneți, dar eu nu pun. Așa. Lăsăm să fiarbă și după aia vă arăt. Haideți să vă arăt. Pe timpuri, femeile făceau toate, făceam din asta, cum îi spune, rântaș. Acum nu mai se face. Nu mai mâncăm cu rântaș. Am pus aici cam 2 linguri de smântână. Pun foarte puțină făină. Cam așa. Amestecăm bine, bine. O să iau eu un tel, că mai bine fac cu telul. Așa. Și polonic.
Și punem ciorbă. Pun la început 2 polonice. Punem smântâna să o opărim, că trebuie să fiarbă și făina. Aducem la temperatură. Și turnăm aici. Și uitați ce minunăție de ciorbă am făcut. Deci n-au fost mulți cartofi, că chiar pe leagă nu ne trebuie. Haideți să pun și puțin ăsta piper. Bine că ea e condimentată de la, cum îi spune, de la cârnați. Cârnații e condimentat bine, dar și gustăm. Vai, o bunătate! Deci nu puteți să vă dați seama cât de bună. Să o încercați cu încredere, că nu o să vă pară rău. Acum mai lăsăm, să zic, vreo 5 minute să fiarbă asta, făina. Și după aia e gata. Deci cea mai simplă, dacă ai cartofi și puțină afumătură, e cea mai simplă rețetă de ciorbă. Și sățoasă. La final, dacă doriți, mai puneți puțină verdeață și gata mâncărica noastră, adică ciorbița noastră. Eu o să vă fac poză în farfurie ca să vedeți mai bine, dar eu am mai făcut-o, mai am pe pagină la mine, dar mai sunt doamne care sunt mai noi și poate vreau să facă și rețeta mea de acum. V-am zis, eu ați văzut că poate la fiecare dată eu pun, inversez sau schimb ceva. Ok, o să revin cu farfuria, să vă arăt farfuria. Da, păi haideți, dragile mele, să punem ciorba în farfurie, să vă arăt și cum arată. V-am zis, dacă aveți cârnați afumat, iasă mai fain. Eu vreau să caut mai așa cartofi. Mie îmi place mai cu atât. Punem puțină verdeață. Și deasupra. Și cu ardei iuți. N-apoi ținte. Stai că nu pot să-i... Trebuie să vă pun pe o farfurioară, că nu pot să-i prezint așa. Nu, deci uitați aici ce faine. V-am zis, cartofii tăiați cât doriți dumneavoastră de mici. Vă fac de jos că mai bine se vede de jos. Da, păi și uitați, prieteni, așa arată ciorba mea de cartofi cu cârnați. Uitați ce bine arată și cu ouă. Și ouăle super. Deci nu pot să vă spun cât de bine arată și cu ciorba și cartofii. Deci a ieșit o bunătate. Și cu șunculița aia afumată.
Noi servim cu ardei iuți. Acum, dacă vă plac ardei iuți, dar nu, deci e fără cuvinte. Nu pot să vă spun cât e de bună, de aromată, de la smântână. Deci o mâncare simplă face un prânz delicios. Noi vă mulțumim și vă dorim o zi minunată în continuare. Bye, bye!